21. Stație de distracție. Sigur că și tu ești expresia asta, noapte bună. Cu siguranță familia și mai ales mama ta ți-o spunea. De când te-ai născut, ai obiceiul dragă și acum. Până câteva zile, am fost singură acasă. Într-un noapte deoarece tatăl meu era plecat la conferință. A stat până târziu, până la exact 1:34 de minute. În acea clipă s-a luat curentul, iar toată casa a rămas fără pic de lumină. Simțeam singur și părăsit, peste tot văzând mai umbre ciudate și zgomotul frenetic al mașinii de spălat. Mașina de spălat. Nu m-am trezut pornit deloc astăzi, mai ales că nu știam să o folosesc. Ce zgând groaznic a făcut o frică cumplită, urechile mi s-au afundat și nu mai auzeam decât zgomotul haotic al inimii mele. În următoarea secundă am văzut în patul meu, oprindu-mă cu pătura. Începând să mă liniștesc, m-a apucat și dorul și nevoia de părinți. Într-o dată, ceasul făcut o lăgie îngrozitoare. Era ora 12 fix. Mă întrebam când a trecut aproape jumătate de oră de la pana de curent, că mie mi se părea că au trecut doar 5 minute. Tot gândindu-mă așa, un semn de veșnic cu noapte bună al mamei, mi-am dorit foarte mult să-l aud din nou pentru a mă mai liniști. Într-un motiv straniu, dorința mi se îndeplini, dar sună o altă voce, nu cea a mamei mele. Schid ochii și văd în camera mea tot soiul de umbre care apar și dispar. În alta parte a lor este că nu era umană. Tot felul de umbre distorsionate apăreau și dispăreau pe pereți în continuu. Auzeam în continuu cuvântul dorit cu 3 minute în urmă. Cum îl uram, îmi distruceau urechile, nu puteam să țip, eram încremenit. Cu forță nevuzită mă ținea în loc, jucându-se cu mine. M-a auzit cum cineva apăsa pe clanț de la bucătărie. Lucrul care mă spinta cel mai tare era că acel ceva sau cineva era la 10 metri de ușa mea. Aud cum ușa de la bucătărie se deschide ușor. Pășește spre camera mea. Doamne, deschide ușor ușa. Așteptam îngrozit clipa morții, dar nimic nebun nu se întâmplă. Era o scumpa mea mamă, care intră calmă și miște în cameră și cu un zâmbet de trist îmi spune, noapte bună. Ah, scuze, spus nimic neobișnuit, cred că am omis faptul că nu mai văzut pe mama din o lună, când murise chiar înainte să-mi spună, noapte bună. Thank you.